alăturat Laurențiu. Laurențiu, Oana primește îngrijiri medicale, da, în acest moment? În momentul de față este pe mâini bune, este ok, aproape că și-a revenit. Și ce-au zis medicii, Laur? Să stea părinții liniștiți că suntem ok amândoi. Vitale sunt ok. O cădere de calciu, nu prea am mâncat zilele astea care a stat cu fetele și chiar i-am spus să mănânce și să ne-a speriat aibă foarte grijă. Tare și cred că și da, m-am speriat și eu, da, vă dați seama că n-aș vrea să fie nimeni tânără, cum meu. Spuneam, e clar că a fost ceva... Este mai emotivă, este mai sensibilă, tensiunile pe care le-a acumulat, vorbele, în ghilimele rele, probabil și-au spus cuvântul, dar acum este bine, este în îngrijiri medicale și este ok. Sper să reușim să trecem cu bine peste tensiunea aceasta. Sunt sigură că o să treceți cu bine. Noi suntem aici să vă încurajăm. Da, toți mai avem, din păcate, momente de genul acesta. Ce poți să ne spui, Laurențiu, dacă te poți concentra, bineînțeles? Da. Știu că este greu. Despre evenimentele care au avut loc aseară după emisiune. Vă referiți la discuția pe care am avut-o noi? Da, pe care ați avut-o aici. A fost un task câștigat din punctul meu drept, deci l-am câștigat pentru că am meritat și ceilalți au votat, pur și simplu asta au simțit, asta au votat.